Cauți un teren intravilan în Sântana de Mureș. Dragii mei, suntem pe strada Fârâului și avem o parcelă superbă de 500 de metri pătrați. De aici suntem de 5 km până la Târgu Mureș. Și ce este în avantajul vostru? Dacă doriți o parcelă mai mare, se poate cumpăra și parcela vecinului. Să aveți 1000 de metri pătrați, 10 ari. Dar dacă nu, va ajunge și 500, atunci aici este parcela voastră, adică parcela proprietarului, dar puteți să cumpărați. Dacă vă interesează, puteți să veniți la vizionare cu Huni sau dacă doriți, vă trimitem pe WhatsApp o locație exactă, să veniți și să vedeți unde este terenul mai exact. Dragii mei, această parcelă este la prețul de 23.500 de euro. Vă așteptăm la vizionare. V-am pupat! Ciao!